Legenda despre Floarea, Regina, Nopții. A fost odată ca niciodată un tânăr foarte bogat. Atât de bogat încât, zice -se, ar fi putut construi din bijuteriile pe care le avea un pod. De la palatul său și până la lună. Iar din banii săi ar fi putut îmbrăca în aur tot globul pământesc. Și trăia acest tânăr într-un lux fără de margini, din petreceri în petreceri, în compania. Femeilor frumoase, bogate, ca și el. Nici nu simțea omul nostru cum i-au trecut anii. Dar a simțit într-o zi că a venit vremea să se așeze la casa lui. Și nu și-a dorit o fată din cele cu care petrecuse ani în șir, în petreceri pline de strălucire. Voia o fată simplă, dar care să-l iubească. Și într-o zi, călătorind pe moșia sa, a zărit o fată cu legând flori de leac. A plăcut-o. A luat-o cu sine. S-au căsătorit și au trăit fericiți. O vreme. Căci de la un timp încoace, tânărul nostru începu a tânji după petrecerile strălucitoare după conversațiile de salon, după viața pe care o dusese înainte. Soața lui îi se părea cam fără gust, fără strălucire. Și parcă nici nu mai era atât de frumoasă ca atunci când o văzuse culegând flori de leac. Era înțeleaptă și dulce. Îl iubea, dar el voia altceva și se întoarse la viața dinainte. Soața lui îi duce adorul și, într-o noapte, Uitându-se la regele lunii, ce părea aș mâna turma ca mai înainte, cum făcuse dintotdeauna pe câmpiile fără iarbă ale lunii, îi zise. Ce ți-aș da să-mi aduci bărbatul înapoi și să-l faci să nu mai plece în veci de lângă mine? Și pasămite, regele lunii era îngerul morții, căci îi răspunse. Iubește-mă pe mine și eu ți o da ce-mi ceri. și o iubi și pe tine, că e singurul dar de mi l-a dat Dumnezeu. Și îi crescură aripi, rochia îi se transformă în mătase țesută cu fire de aur și nestemate. Pletele negre îi se făcură precum catifeaua în care străluceau stele de foc. În ăst timp, bărbatul cel bogat se întoarse acasă și își strigă nevasta să vină să-i aducă veșmintele de noapte un trec palatul chemând -o, dar nu fu chip să o găsească. se întoarse în dormitor mirat și uluit. Pe fereastra ce o uitase deschisă, strigându-și soața, Intră un parfum suav, cum nu mai simțise niciodată. În nici unul dintre saloanele de lux, la nici o femeie oricât de bogată. Privi pe fereastră în mijlocul grădinii, ca prin minune, răsărise un covor de flori mici, albe, strălucitoare, iar în mijlocul lor sta regina, toată împodobită, parfumată, Frumoasă cum nu o mai văzuse niciodată. Și o dori mai mult ca oricând. Dar nu fu chip să se apropie de ea. Am luat. Eu ce ai disprețuit tu, ceea ce n-ai fost în stare să vezi. Ai să-i simți parfumul dulce și suav în fiecare noapte, în care va dori să se oglindească în lumina lunii. Dar, N-ai să o mai poți atinge vreodată. Spuse regele lunii. Apoi se făcu liniște. Și de atunci încoace, spun bătrânii, omul nostru cel bogat. Stă în fiecare noapte la aceeași fereastră, sperând să-și revadă femeia, doar pentru a-i simți fie și măcar o dară din parfumul pe care nu avusese înțelepciunea să-l simtă și să-l păstreze pentru sine. Și-o mai fi stând și acum când vă povestesc la aceeași fereastră? De n fi murit de bătrânețe și dor între timp. Iar tu să-ți amintești mereu de povestea bogatului fără minte? Când o-i vedea floarea iubitei. Regge lui Luni Regina Nopzi.